DJ Dor de Herculane prezintă Hercule chefuiește. Fraucule. Pe cărări înspre Olane, Herculane, orașul iubirii. Pe drumuri de munte, Heidi, săracă împărăteasă bogată, tovarășul nostru împărat. Hercule picant, hot dog, motanul lui Hercule. Oamenii fluturi de la Herculane, marmură sau fier de tun. Herculăneaso Adacoas Hercule. Ion Ceodoru Moraru, pinul negru de banat, Vipero cu nas în vânt, legenda lui Ion Bălan. 7 izvoare, 7 fecioare la casino. Va urma